Am intrat vârsta de 12 ani în mănăstirea Cozancea, comuna Sulița. La vârsta de 14 ani am rămas definitiv și am mers la seminar. La vârsta de 18 ani am fost călugărit sub numele de Mitrofan. Mi-a venit rândul să plec în armată și ar vrea să trec mai repede peste lucrul acesta. Am mers și am făcut armata, aveam actele de hirotonie făcute. Când am venit m-au hirotonit și la vârsta de 21 de ani am ajuns într-o funcție care poate nici în ziua de astăzi nu ajungeam. Că a fost voia lui Dumnezeu sau a fost voia omului, nu pot să vă spun. Dar Dumnezeu a găsit cu cale ca să-mi iasă să mă întâmpine. Și lucrul acesta s-a întâmplat într-o biserică din Suceava. Și de ce am ales acest verset? Nu l-am ales, vă spun sincer. Înainte de a pleca de acasă, m-am rugat, ca așa fac mereu. Nu că nu mă rog dimineața sau că am slujit astăzi și nu m-am mai rugat. Dar când am plecat încoace, m-am rugat și am zis, Doamne, dă-mi un cuvânt. Aleluia. Dă-mi Tu un verset. Și versetul acesta Duhul Sfânt mi l-a pus în minte și l-am căutat în Scriptură, l-am pregătit și am spus, ce ar folosi unui om să câștige toată lumea dacă și-ar pierde sufletul? Iubiții Domnului, lucrul acesta mi s-a pus în inima și în mintea mea când așa tânăr în biserica din Suceava mi-a zis, Dumneata, ești prea tânăr, deci primul lucru care mi l-a spus așa tânăr, a zis că Dumneata, ești prea tânăr în funcția care o ai. Următorul lucru care mi l-a spus a zis că de ce noi ca biserică ortodoxă ne închinăm la lucruri care Dumnezeu le interzice prin Scriptură? Și a întrebat cum? Și ea spune, în cartea Exodului, în capitolul 20, spune destul de clar să nu-ți faci chip și oplit. Nici de sus din cer, nici jos de pe pământ, nici să te închini lui, nici să-i slujești. Și spun, dar unde vin noi? Și mi arată, uite, toți pereții sunt pictați de icoane și noi le mergem și le pupăm unii după alții. Eu plin de tradiție că îi spun, noi ca biserica ortodoxă, acest lucru, această icoană este doar o preînchipuire a lui Dumnezeu. Dar tânăra aceasta, mânată de Duhul Sfânt și cunoscând Scriptura lui Dumnezeu, îmi spune, păi da, Dumnezeu în Scripturi spune așa, o zis că cu cine vrem să-L asemănăm? O zis că eu sunt Dumnezeu și slava mea nu mi-o împart cu nimeni. Aleluia! Cum putem noi să împărțim slava lui Dumnezeu cu Gheorghe, cu Vasile, cu Maria, cu Ion și așa mai departe, sfinții care noi ne închinăm? Și am zis că nu pot să discut mai multe lucruri pentru că trebuie să rezolv problema așa, dar voi sta o săptămână în această localitate și voi fi cazat la familia cutare. Ea zâmbind frumos îmi spune, da, aceia sunt părinții mei. Vă spun sincer, iubiții Domnului, spre rușinea mea, pentru timpul de atunci, am spus în ea că am dat-o în bară. Eu prind de tradiție aia plină de Duhul Sfânt cu Scriptura. Ajungând în casă, au început discuțiile. Părinții ei au vrut să o șubată și am spus, lăsați fata în pace. Tot ceea ce vorbesc este de la Dumnezeu. Atunci fata a plâns și le-a spus părinților lor din cauza că nu vrea să aducă o imagine rea părinților, pentru că era de neam bun. Ea mergea pe ascuns, a fost și la pentecostale, a fost la mai multe grupări evanghelice unde studia cuvântul lui Dumnezeu, de aceea era plină de cuvântul lui Dumnezeu. Atunci părinții ei și eu am înțeles că lucrarea mea nu era aceea. Și m-am gândit pe drum acum, vă spun sincer, sunt 21 de ani de când predic cuvântul lui Dumnezeu, dar niciodată nu am făcut legătura aceasta cu versetul acesta care l-am citit dumneavoastră. Eu la 21 de ani eram un mucos, cu 4 ani de seminar și cu facultate care o făceam așa, ca pe frunza pe apă, pentru că eram într-o funcție înaltă și poate nici nu ajungeam la examen. Dar eram la școală. Poate astăzi eram un episcop. Stau și mă gândesc acum, ce mi-a ajutat mie dacă câștigam lumea aceasta și aveam toate lucrurile și îmi pierdeam sufletul? Acest lucru vă spun și dumneavoastră în această zi. Ce-ți ajută ție
Nu spun, să nu înțelegeți greșit, că nu este bine să lucrezi, să ai un loc de muncă, să ai o mașină bună, să ai o casă bună. Dumnezeu nu este contra la lucrurile acestea. Dar nu-ți lipi inima de lucrurile acestea. Inima noastră trebuie să fie legată de Dumnezeu, de Iisus Hristos. Alt lucru care m-a întrebat această tânără a fost: de ce noi ca biserică ortodoxă botezăm copiii mici? Când Dumnezeu ne lasă în Scripturi, spune: cine va crede și se va boteza va fi mântuit, iar cine nu va crede va fi osândit. Iubiții Domnului, prin acest verset noi singuri ne luăm osândă înaintea lui Dumnezeu. Dacă cuvântul lui Dumnezeu ne este vorbit, ne este explicat și noi nu vrem să-l primim, noi ne-am luat osândă. Deci eu singur trebuie să merg la apă botezului, să mă duc să-i spun: bă frate, uite, eu sunt un om păcătos, am nevoie de mântuire și Hristos a venit ca să mântuiască. Pavel spune destul de clar în cartea lui Tit sau Timotei, nu vreau să greșesc, dar spune destul de clar că a zis: Hristos a venit în lume să mântuiască pe cei păcătoși, dintre care cel din tâi sunt eu. Aleluia. Deci eu trebuie să merg să cer legământul acesta. Iubiții Domnului, ce semnifică acest legământ? Nu este vorba de o schimbare de religie, cum mi s-a pus de multe ori întrebarea aceasta. Cei care au făcut o schimbare de religie au greșit. Dar cei care cu adevărat au îngropat pe omul vechi și l-au primit pe Hristos ca mântuitor în viețile lor, s-a văzut schimbarea. Hristos la asta ne așteaptă, la o relație cu El, nu la o religie. Ne așteaptă la să ai o părtășie cu El. Spunea fratele mai devreme că a zis că-și Dumnezeu atât de mult a iubit lumea, că a dat pe singurul Său Fiu, ca oricine crede în El să nu piară, să aibă viața veșnică. Dar n-a continuat cu versetul din Ioan 17:3. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus care l-a trimis. Te cunoaște pe tine Dumnezeu cel adevărat, mă cunoaște pe mine. Iubiții Domnului, eu de multe ori îmi pun întrebarea aceasta și după 21 de ani. Doamne, mă cunoști? Am o relație cu tine adevărată? Aleluia. Și pot să vă spun că Dumnezeu pe mine m-a scos, fac o paranteză și vreau să vă dau o mărturie puternică. Dumnezeu pe mine m-a scos din mâna morții de 4 ori. 3 accidente de mașină, când am lăsat biserica ortodoxă, am aruncat legitimația. Și am zis că eu de azi mă pocăiesc. Satana mi-a pus în față, ori a fost pus de oameni, cineva spune că am fost urmărit. Am evitat ca să nu intru în accident, eram cu cineva, intram frontal în altă mașină, că 2 mașini îmi veneau în față și nu aveam unde să mai feresc. Am pus frână, drum de piatră, mașina mergea sanic, că aveam viteză, eram supărat, băiatul a tras frâna de mână. Și atunci mașina mi s-a dus peste cap. Asta a fost mâna lui Dumnezeu, că ei au trecut pe desubt, eu am mers peste cap, n-am pățit nimic decât o zgârietură la cap. În Botoșani. Prima dată care Dumnezeu m-a scos din mâna Satanei. A doua oară în Spania. A treia oară anul trecut în noiembrie în România. Sunt operat la cap, de-aia m-am dus la umbră. Satan a vrut să-mi iei viața de multe ori. De ce, iubiții Domnului? Nu că sunt eu mai bun. Dar Satana, pe cei care iubesc pe Dumnezeu și fac lucrarea lui Dumnezeu, mereu trec prin încercări și prin suferință. De ce? Pentru că nu-i convine ca cuvântul lui Dumnezeu să fie predicat, să fie propovăduit oamenilor. Merg mai departe, nu vreau să obosesc. Tânăra aceasta îmi spune: Părinte, de ce noi ca biserică ne închilăm la moaște, la morți, când Scriptura ne interzise cu desăvârșire lucrul acesta? Singurul lucru, iubiți Domnului, n-am spus lucrul ăsta când am fost la fratele ieri, dar vreau să-l spun acum. Singurul verset biblic care îl are ca suport biserica ortodoxă de închinarea la morți este când a fost omorât un tânăr și a fost aruncat în groapa lui Elisei. Singurul verset biblic spune că omul acela a înviat. S-a atins de
că s-a atins de oasele lui Elisei. E singurul lucru, dar Biblia ne învață destul de clar că nu avem la cine închina. Dacă în cartea Numerilor spune destul de clar Dumnezeu, că a zis că cine se va atinge de un mort, de un trup mort, va fi necurat 7 zile. Dacă nu mai te atingi. Dar dacă noi ducem mortul în biserică, ce mai facem atunci? Spune, vai de cei la cei care se duc să cheamă pe cine? Pe cei morți, ca să curbească după ei. Eu cum mă duc? Aici la dumneavoastră mai aproape, nu știu ce sfinț aveți, dar aveți București aproape, mergeți la Dumitru. Mergeți, vă rugați la Sfântul Dumitru. Dacă vreți, plecați la Timișoara, la Sfântul Iosif. Mergem în partea asta, la întâi spre Moldova, mergeți la Suceava, la Sfântul Ioan, la Iași, la Paraschiva. Te poate ajuta cu ceva? Am slujit Biserica Ortodoxă, iubiții Domnului. Și un lucru care mulți dintre noi ca preoți, în timpul acela, ne punem întrebarea, de ce în fiecare an când se schimba veșmintele și la Sfântul Ioan, la Suceava, și la Paraschiva, la Iași, nu putea să fie de față niciun preot tânăr, nimic decât ierarhii. Iubiții Domnului, într-o mănăstire la noi din România, ca să nu dau nume, ani de zile s-au închinat oamenii la oase de animale, îmbălsămate, că acum sunt destule balsamuri și miruri, se închinau ca pentru ce? Pentru bani. Închinarea la icoane, ne vorbește prorocul Ieremia în capitolul 10, au zis că cine a făcut un idol ca să nu tragă foloasă din el? La fiecare icoană frumoasă vedem o cutie jos, pentru ce? Pentru donații. De aceea am lăsat eu Biserica Ortodoxă, nu că mi-era greu, mi-era foarte bine. Și poate în ziua de astăzi, financiar eram bine văzut, plus că nu aveam probleme cu nimeni. Dar ce, și mă întorc la versetul care l-am citit, cu ce îl ajută pe un tânăr să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Sau ce ar da cineva ca să se recumpere sufletul său? Dumnezeu a dat pe singurul său fiu ca preț de mântuire pentru mine și pentru tine. Noi pe El trebuie să-L primim ca Domn și Mântuitor în viețile noastre. Deci nu este sub cer niciun alt mântuitor dat lumii, ci cât prin Domnul nostru Iisus Hristos ne vorbește în cartea lui Timotei. Iubiți Domnul, în Faptele Apostolului ne spune destul de clar că și prin El avem toate lucrurile. Prin Domnul nostru Iisus Hristos. Nu te poate mântui un preot. Și vreau să vă mai spun un lucru. Preoția din ziua de astăzi nu este nici vechi testamentală, nici nou testamentală. Preoția nou testamentală, iubiții Domnului, o are Domnul nostru Iisus Hristos. Și lucrul ăsta l-avem și vă dau temă acasă. Cartea Evreilor, începând de la capitolul 7, versetul 11 spune, dar dacă dezăvârșirea ar fi fost cu putință prin preoția leviților, că sub preoția aceasta am primit poporul legea, ce nevoie mai ar avea să se ridice un alt preot după rânduiala lui Melchisedec și nu după rânduiala lui Aron? Pentru că odată schimbată preoția trebuia numai decât să aibă și o schimbare a legii. Iubiții Domnului, Domnul nostru Iisus Hristos este preot pentru noi. Rânduiala preoției din ziua de astăzi nu este palabilă. Domnul nostru Iisus Hristos a dus ca mare preot. În Vechiul Testament spune că trebuia să aducă animal de jertfă. Prima dată preot trebuie să aducă o jertfă pentru el și după aia pentru popor. Era legat de picior ca să intre în locașul sfânt. Dar Hristos spune că a venit o singură dată și El nu a venit cu sânge de animale. Și-a venit prin însuși sângele său. El a venit ca mare preot.